Astăzi este duminică. Trebuia să fie sâmbătă. Pentru că am filmat mașinuța asta și sâmbătă. Doar că am uitat să dau drumul la microfoane. Așa că... O să vedeți un clip foarte interesant. Da, vezi că am pus microfonul invers. Nu, problema se aude. Ce să mai... Doamne și domnilor, cel mai tare Volkswagen, după părerea mea. Du-te acasă. Ce are, mă? Are spațiu? Are. Are diesel? Consumă puțin? Are. Piese românești. Poftim? Are piese românești. Are și are de peste tot, de pe toată planeta are piese. Alături de Automasterchef și pe un vânt îngrozitor, mașina a fost spălată azi dimineață, Dana. Dacă bate vântul, bate și praful. Cel mai tare Volkswagen, în opinia mea, noul Volkswagen Caddy. Nu trebuie Mașini să... cu Luci Popa începe. Nu trebuie să cereți, dau exact ce vrei. Eu, tataie, Caddy, toți băieții mei. Mașini cu Luci Popa începe. Mașina cu Luci Popa începe. Dar înainte de clip, ai o mașină mai nouă din 2010? Ce poți face cu ea? Păi simplu, poți să faci ride sharing. Mașina cu Luci Popa are o flotă parteneră unde poți să faci Bolt, Uber, Black Cab sau Splash. Păi și care ar fi avantajele la chestia asta? Simplu. Ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, colantul se comisionează conform comisionului standard și ai promoții în flotă. Deci, dacă vrei să faci asta și ești din București, atenție, din București, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotabol.ro și te va suna o secretară mișto după ce lași numărul tău de telefon. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și baftă. Acum, hai să continuăm clipul. În caz că uit niște chestii atunci când filmăm cu Masterchef-ul, vi le arăt acum, înainte. Caddy vine cu protecție la vopsea, în cazul în care te duci cu ea în off-road, în țărână, să nu ruginească, are protecție incredibil la vopsea jos. Scaunul Ergo Comfort, pe care o să-l vedem mai încolo, e doar la șofer, nu e și la pasager. Diferență mare între ele nu e, în principal reglajele și faptul că ai șezutul reglabil. În rest, nu sunt mari diferențe. Un detaliu interesant, mașina vine cu airbag central ca să nu te lovești cu pasagerul în cazul unui impact lateral. Doamne ferește! Apropo de scaune, ia fiți atenți aici. Se rabatează scaunul pasagerului și poți să vezi măsuța așa. Și ai plasă, plasă, plasă. 3 plase, 2 mici și una mare. Nici în spate scaunele nu se lasă mai prejos. Bam! S-a rabatat. Bam! S-a ridicat. De aici se fixează, de aici se deconectează și de aici se scot afară, dacă vrei să scoți toate scaunele afară. Foarte tare. Și aici avem lumină cu senzor de proximitate, nu trebuie să le atingi. Portbagajul e imens. Dacă îți alegi versiunea lungă și rabatezi toate banchetele, toate locurile, poți să ai până la 3 metri cubi. Priză de 12, lumină, cârlige, spații de depozitare, kit de pană, n-avem roată de rezervă. Da, cârlige și aici carton ca să-ți protejeze caroseria. Trebuie să tragi de mânerul ăla ca să închizi dita mai haionul. Asta e probabil cea mai tare dotare la Caddy pentru că, ia fiți atenți aici, are bușonul pe stânga, precum modelele în general bazate pe altele utilitare, da? Multivan, Transporter, Caddy, toate au bușonul pe stânga. Însă, ia fiți atenți aici. Deci, deschizi ușa, foarte simplu, da? Deschizi bușonul, totul e ok, da? Însă, ia fiți atenți aici. Deschizi bușonul, s-a auzit ceva. Ce s-a întâmplat? Da? Ia fiți atenți aici. V7 concentrație de motorină, de biodiesel. S-a încuiat ușa, ca să nu dai în ea. În momentul în care ai încuiat asta, s-a deschis ușa. Și în momentul în care s-a deschis ușa, nu poți să mai deschizi bușonul. Ce chestie tare! Însă există o metodă prin care poți să faci bypass la chestia asta. Ții mâna aici și se deschide ușa, dacă chiar vrei să faci asta. Dacă chiar vrei. Anvelopele sunt GT 215, 55 pe 17, anvelope de fabrică. Deci eu n-am avut nicio problemă cu ele în ceea ce privește dinamica. Firma este singaporeză, anvelopele sunt făcute în China, însă pe ele scrie, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, German Engineering.
Farurile astea cu LED bat foarte bine. Sper să pot să vă arăt, să nu uit cum bat noaptea. Farurile astea cu LED de la Volkswagen și pe Caddy și pe Tourneo și pe mai multe bat foarte bine. Nu știu ce le-au făcut, dar au o lumină puternică și uniformă. Caddy Dark Label vine și cu pedalier sport. Bă, dă-o drecu! Dacă ai scaunul pasagerului rabatat, poți să folosești tu măsuța. Așa, să folosești scaunul pe post de picior de masă și masa ca masă. Ce tare! Toate MQB Evo-urile au lumini cu senzor de proximitate, nu trebuie să le atingi. Ui! Ca orice produs VAG, dacă nu ai contactul pus, acum îl am, dar dacă nu ai contactul pus, nu merge butonul de volum. Însă, dacă nu ai motorul pornit, degeaba pornești scaunele încălzite, ele nu vor încălzi nimic până când motorul nu va porni. Ce mai avem? Avem sistem uși, găină, uși, găină, așa, și Apple CarPlay, Android Auto cu fir sau wireless răspunde bine, însă sistemul de infotainment evident mai are niște lag. Sincer, ăsta e cam cel mai bun sistem din ăsta de pe Volkswagen, cu cel mai puțin lag pe care l-am testat până acum. Da, ceea ce nu e rău. Parasolarele sunt imense, dar n-au lumină. Avem geamuri antiprost. Ai mânere la șofer, dar nu ai mânere în spate. Și cârligul pentru haine este aici și dacă stai destul de în spate, s-ar putea să îți dai cu geaca peste față într-o curbă. Un detaliu interesant, dacă ai o persoană care nu poate să deschidă ușa, copil, acces greu, persoană cu dizabilități, poți să faci asta lejer și să deschizi ușa. Ce-i drept, trebuie să dai mai încet ca să se fixeze, nu trebuie să dai mai tare, însă se poate. Dacă te obișnuiești, gata, s-a fixat. Dacă dai încet și nu ricoșează ușa, atunci foarte bine persoana poate să ia loc la interior și după aia doar să o împingă ușor stând pe scaun. Ce faci dacă parchează unul pe stânga, unul pe dreapta, te-a blocat, nu mai ai ce să mai faci, nu mai ai cum să deschizi ușa, locurile de parcare sunt strâmte, vecinii parchează prost, ai un perete, ce faci? Păi simplu, ia fiți atenți aici. Pui scaunele cum le-am pus eu, ăsta în față, ăsta în spate, da? Te duci frumos așa și ieși din mașină așa, pentru că nu trebuie să deschizi ușa mult. Este un caz mai des întâlnit decât ați putea crede și e foarte, foarte util. La întoarcere, la fel, te duci frumos, pac, pac, atenție mare să nu zgârii, hop, te-ai băgat, tara, și pleci. Mie îmi place să stau cu mâna pe geam, așa, și să mă agăț, să mă sprijin, dar aici nu pot. La Caddy nu pot, că e prea mare, e prea înaltă mașina, e prea spațioasă, e prea aerisetă. Dacă tu vrei să faci stânga și din față vine o mașină și detectează acest lucru, mașina va frâna pentru tine, băi băiatule. Dacă la alte mașini pilotul merge de la 30 la oră, la asta merge de la 20 la oră. Dubla 2, doamnelor și domnilor. Pe Popa, zi. treci la faruri. Că e un Volkswagen modern. Este chiar un Golf 8. Dar sigur, sincer, farurile astea mie mi-amintesc de modele Audi. Sincer, ia du-te și aprinde-le. No, mie mi-aduc aminte de ID-uri, știi, cu IQ Light-urile alea. Da. Ăsta nu scrie IQ Light, că nu e adaptiv, dar e LED cu lupă și bate bine. Asta vreau să spun, că bate bine. Bun, cam așa se văd farurile pe faza scurtă și dacă îi dai pe fază lungă, bam, fază scurtă, fază lungă. Lumină albă, curată, uniformă, fără prea multe zone de penumbră. Dar există o mică zonă la îmbinarea fazei scurte cu faza lungă, unde se vede diferența de luminozitate. Dar, în rest, n-am absolut nici cea mai mică problemă cu farurile astea. Și arată ca alea, doar că nu sunt chiar Cât este de departe în spatele, ce distanțe de la bară până la radiator. Zone de deformare, zone de salvat pietonii. Ia, aprinde luminile. Păi asta fiind făcută pe platforma MQB Evo, ar trebui să aibă o siguranță la impact, deci nu neapărat cea activă, dar o siguranță la impact măcar de Golf 8. Da? Ok, hai să vedem. Fază scurtă, fază lungă, ceața pe spate, că pe față e integrată în bloc. Hai că mă duc și în spate, semnalizare. Semnalizare. Hai și pe spate. La muștucurile astea noi, că înainte la vechiul DSG puteai să o pui în marșarier. În mers, cu pe contact. Pe contact, acum nu mai poți, e totul electronic.
Da. Deci, nu mai poți. Stopurile. Da. Uite, semnalizările, marșarierul, stopurile frumos, înalte, exact ca la Ford Tourneo pe care am prezentat-o. E aceeași mașină. Scrie Volkswagen pe Fordul ăla. E are cheie de Volkswagen. Da? Pe care scrie Ford. Totul e... Deci astea sunt luminile. Platforma MQB Evo, deci o platformă avansată, are punte pe spate, cum sunt și golfurile alea mai chele, dar e o punte destul de groasă. Trage capota și iei contactul și stinge luminile. Să vorbim un pic și despre anvelope, Luci. Da. Foarte interesante. Ieri n-am zis parcă. Am zis, dar nu s-a auzit. Nu s-a auzit. GT Elefant cu GT Synergy. Nu am auzit de ele. H2. Singaporeză firma la bază, făcute în China și, uite, ce scrie? German Engineering. Unde? Uite acolo. Da. Echipare de fabrică. Echipare de fabrică. Așa vine mașina. Și știi că pe rezerve pun link longuri acum, pe tot ce înseamnă grupul VAG. Da, și uite, foarte interesant, pragul bine antifonat. Vezi? Un strat de antifon dat cum trebuie. Bă, da. Bine, ăsta nu știu dacă e chiar antifon sau e protecție. E mai multe soluții din astea moderne. De-aia fii atent aici. Aici, da, deschizi căpăcelul și tu unde ajungi? La ce ajungi? Că asta n-are farul de ceață. E? Da, în care pe asta scrie Germany. Aia scrie Germany? Da. Chiar sunt curios la ce ajungi. Probabil că pentru vreo prindere, ca să dai bara jos sau ceva de genul ăsta. Posibil, da. Aveam pe domnul Preda, îl puneam să bage mâna. Dar vezi că nici n-ai loc să bagi mâna, oricum trebuie să virezi roata, știi? Nu e... E pe benzină? E diesel toată ziua. Oh! Unde ai văzut tu Caddy pe benzină, mă? Da, cine are Caddy pe benzină să-mi scrie. Dar nu pot cu o mână. Punem bățul. Protecție. Îmi pare atât de cunoscut și de familiar ce este aici. 2.0 TDI, ultima evoluție cu 2 injecții de AdBlue. Da, parcă nu era suficientă una. Nu era suficientă una. De asta e motivul pentru care a renunțat la 1.6, că n-a putut să-l facă. Știi? Era costul prea mare. Puțin, așa? 122. Și Passatul ăla de la Antesta noi? Tot de la. Tot de la, da. E ăla e și mai... piese românești, furtune românești aici. Da, uite, furtune, made in România aici. Dar oricum, toate piesele sunt... Uite, e interesantă bateria, că mașina e făcută în Polonia și a pus baterie poloneză. Dacă făceau la noi, puneau rombat. Păi dacă făcea Volkswagen mașini în România, unde eram noi astăzi? Nu mai e, tot îmi pare că are asta. Da, da, unde eram așa ca nație, știi? Știu, oricum, Excite este un producător foarte bun de baterie, da, să știi. Este. Eu am pe mașina mea pusă baterie Excite. Baterie cu start-stop. AGM? Da. De câți amperi? Chiar sunt curios. Păi uite, 70 cu 420 pe descărcare. Da. Da, baterie mare de diesel, bună, știi? Așa. Mai poți să-ți iei și o variantă mai slabă, de 102 cai putere. Mamă, aia consumă pe nimic. Cred că da. Cu toate astea la viteze mari, mașina având coeficient aerodinamic de SUV și fiind și înaltă, la viteze de autostradă 130, încolo începe să mănânce. Adică un Passat, de exemplu, ar fi mai economic. Dar păi da, dar uite-te cât a hărduga e în sus. Da, e mai înaltă ca multe SUV-uri. E înaltă și de la garda la sol. Asta e mai înaltă ca un X6. Bă, sincer, ia pune-te lângă ea. Pe cât e de înaltă față de tine? Vedeți? Spațiul la cap, nicio problemă. Poți să urci în picior. Da. Așa. Da. Chiar pot, dar stai puțin, stai. Hai să vă arătăm așa, dacă toți suntem aici. Banchetele se culcă, se dau jos, sunt scaune individuale? Da. Nu, doar 60, două. 40. Da, 60, 40. Dar se dau jos cu totul. Asta odată, da. Oprește avariile. Așa, fii atent. Da, apropo de... Virtual cockpit. Da. Bă, pe dubă. Opțional, da. Opțional. Și asta e Trăiesc cu Sfântul Volkswagen. Stai puțin, hai să vedem dacă poți sta în picioare. Stai puțin dacă poți sta în picioare. Bă, Mihai, nu o să-ți vină să crezi. Dacă se deschidea trapa, da, chiar puteai să stai în picioare. Păi nu, dar pot să stau și așa, că nu trebuie să mă... Mașina, asta și cum vreau să spui titlul la episodul ăsta. Cadillac în care poți sta în picioare. Cadillac în care poți să stai în picioare. Fii atent. Senzor de proximitate, incubeurile au lumini cu senzor de proximitate, că nu trebuie să le atingi. Asta odată. Ia, fii atent. Pac. După aia, pac. Așa, da, dă-l jos și al în spinare aici, și pleacă cu el prin parc. Îl iei așa și îl desfaci de aici dacă vrei să faci chestia asta. Da. Impresionant. Dar lucrurile astea Volkswagen le face de vreo 20 de ani. Și pe Turani erau. Pe asta zic. Da. De fix 20 de ani. Fix 20 de ani. Și știi că era Caddy-ul, și Caddy-ul celălalt, tot pe platformă de Golf 5 era... Dar uite de spațiul ăsta. Băi, ești nebun, de la capul meu. Până sus.
Și eu stau în picioare, bine, stau jos, nu stau în picioare în ea, dar Da. este așa. Stai că deja fiind un Volkswagen, mă atrage. Bine, atât cât te poate atrage o dubă. Bă, Și neagră. nu, genul ăsta de mașină e mult mai utilă decât ar crede average Joe, știi? Bă, Nu prea ai dezavantaje, în afară de un pic de zgomot la rulare mai mult decât la o mașină normală, dar și faptul că te asociază lumea cu un dubițar. stai puțin, papa. Da. Că m-am mai urcat și în Touareg-uri. Da. Și mai noi, și mai vechi. Și... Stai puțin. Și când mai pui o mână. Băi, zici că ești în sufragerie, pe bune, și ce stai mai sus de locurile din față, dar ce perspectivă așa ai. Ia urcă-te de acolo, nu stau în picioare. Tot banii ei faci. Tot ai fac. Fii atent. Volkswagen spune că dacă scaunul ăsta e lăsat, să nu care cumva să stai aici. Dar eu aș nu stai sta. pe el, nu? Nu, mă, nu, să nu stai pe el. Uite, dacă ăsta e lăsat așa, tu să nu stai în spatele lui. A, da? De ce? Da. Bă, nu știu, probabil că e ceva în caz de impact, naiba știe. Știi? Și uite, Poate nu sar cortinele sau cine știe. are airbag, uite, are și airbag central. Probabil că da, nu sar niciodată din cauza Și dacă este lăsat, din nou, pasagerii, nici măcar ăsta de central n-are voie să stea. Știi? Și ai grijă aici, când îl pui, că s-ar putea să stai mâna. E bine de știut. Cap. Așa, uite, avem Dar și nu credeam că poate să fie atât de mult loc într-o... măsuță. Și e pentru prima dată Într-o când dubă, buzunar văd, și uite, extra. un buzunar, două buzunare, trei buzunare și spui și telefonul și te uiți pe TikTok. Dacă vrei să faci. O să fie interzis. Te uiți pe YouTube la Automaster și lui Mihai Popescu. Stai, mă, te referi. Stai, dacă stai în spate, ce legătură are? Ce... Te uiți pe YouTube la canalul meu. Da. Și știi că eu m-am uitat, stăteam în parcare, mă uitam la un clip cu tine și mi-a apărut un tablou de bord în virtual cockpit, era fața ta. Tu, cum făceai? Tu! Da. Au apărut Volkswagen-uri la tine, acum tu apar la Volkswagen-uri, știi? Și fii atent, hai să-ți arăt o chestie pe care am descoperit-o. Bă, dar cât e de mare, asta nu pot să-mi dau seama. Deci pe afară nu pare atât de mare. Tu le gândești de departe față de mine. Da. Uite, eu pun mâna, întind mâna și nu ating. Asta e o chestie, aici se vede mâna designerului. Adică o dimensiune, că toate dubele sunt la fel pe clase. Nu e una cu mult mai mare decât alta. Da, așa. Uite cât spațiu au scos, cum? Forma de cutie, aia e șmecheria. Forma de cutie. Vorba aia, capul la cutie. Capul la cutie. Și mai e o chestie. Dar o uitai. Mă rog, hai până mi-aduc aminte. Bă, centuri pe reglabile pe înălțime. Da, centuri legabile pe înălțime. Te mărci cârlig. premium în spate, nu să ar fi fost colmea să fie ceva din spate Și era din reglabile pe spate, înălțime. da. Poți să iei apartament scurt, lung, poți să iei... Mai lungă de atât? Da. Uite de grijă, Caddy până în Maxi Life. spate, ce... Asta e Caddy Life. Caddy e de marfă, Caddy Life e de pasageri și Caddy Maxi e Caddy Maxi Life. Chiar. Cât costă? Asta Dark Label, așa cum o vezi cu toate dotările, e vreo 42.000. Și basic? 20 un pic. Una de asta basic, păi gândește-te ce trebuie mai mult. Ai climă, pentru că la asta nu poți să ai AC-ul. Pentru că are bordul ăsta de Golf 8 și nu ai AC-ul cu aragaz. Știi? Nu ai la Skoda? climă. L-au trimis la Skoda? Seat? Ce? Bordul de aragaz, butoanele de aragaz. Toate care au chestia asta, cu sistemul ăsta de climatizare, da, toate au, tot ce înseamnă EQB, Evo, ai climă, nu mai ai... E impresionantă, să știi. E a doua mașină care mă impresionează din ce am filmat în ultimul timp. Deci climă, ce mai ai? Ai Apple CarPlay, în standard, ce poți să mai ai? Computer de bord, faruri cu LED, și spațiu căcălău, că până la urmă asta e mașina, nu e... Da, uite ce plafon panoramic și are și protecție, știi, termică, uite, e rece plafonul, deși a stat toată ziua în soare, ele rece. Parbrizul poate fi și el încălzit dacă vrei. Este un Golf 8. Interesant este că au pus la asta, au pus o tetieră mai mică, știi, în centru, dar nu pot să-mi dau seama chiar de ce. Și am văzut că e fixă, vezi? E fixă tetiera din centrală, dar de ce oare? Nu poți să o miști. Chiar sunt curios. Și pentru că e scaunul așa, nu poți să pui în spate cotieră, știi? Cu suporturi de pahare. Dar ăla e coșul de gunoi al mașinii de fabrică. Bă, ce tare. Da. Și asta se schimbă punga? Ia ține puțin. Se schimbă punga, da. Mihai Popescu suflă în pungă. 20 pe 30 de centimetri. Foarte tare. Da, îți iei pungi, stas și le pui acolo. Evident că doar nu o să golești punga aia. Și mai are mașina asta mai are o chestie pe care nu prea mai găsești pe mașinile Și noi. fiind că este și reglabilă ca poziție. Da, e și Nu dai mai în spate poziție. sau mai în față, ce tare.
Mai are și pachetul de fumători asta. Cu brichetă, da, la priza de da, 12 chiar uite volți. brichetă, da. Brichetă și scrumieră Volkswagen, pe care scrie Volkswagen Germany. Deci mașina e făcută în Polonia, are piese românești, dar scrumiera e E de unde trebuie. de unde trebuie, da. Cotiera e și ea, da, așa, Plină cu bani. plină cu bani. Și aici este și glisabilă, da? Și pe lângă faptul că are și poziții, știi? Stai. Stai mă, unde ești? Deci odată așa, aha, gata. Gata, e și poziții. Mișto cotiera, știi? 2 USB-uri în spate. Da, USB-C-uri și ai spațiu, știi? Hai să ne plimbăm cu ea. Hai mă, și portbagajul, stai pe care și bravo, portbagaj. Și nici nu e lentă, să știi. O să vezi. Pe unde ai văzut tu 2.0 Fii atent, TDI stai lent? puțin, stai, repede până nu uit. Repede până nu uit, fii atent. Ia. Fii atent aici. Stai. Mașina este descuiată, da? E descuiată. Se închide asta ca să nu lovești cu ușa. Bă, cât de tare. Volkswagen. Nu, Euro 6 with Tu AdBlue. știi că pe mine marca asta m-a convins de mult. Exact prin chestiile astea. Aici este pentru oameni. Și acum poți deschide ușa. Poți deschide ușa, dar fii atent. Poți mai deschizi bușon. Invers. Da, sau. Da, asta chiar că e o chestie foarte, foarte tare la ea. Prin asta bate Volkswagen restul lumii. Pentru că se gândește, bă, ce are nevoie omul? Unde are nevoie să fie aia? Unde are nevoie să fie aia? De ce să nu fie așa și de ce să facă așa și să nu facă așa? Of. Da. Și eu cred în felul următor. Eu cred că dacă tu îți comanzi un Caddy, îți vine mai repede cu un Golf 8. Deci ești platformă, ce faci chestii. Adică, uite. Ai un gemuleț mic aici pentru vizibilitate, oglinda e mare și e montată aici. Nu puteau să o monteze aici, că ar fi fost prea jos. Linia e foarte mare. Știi, linia geamului e foarte joasă. Uite, mie îmi place să stau cu cotul pe geam și să mă țin de ușă. Fapte de BMW. Da, și nu pot să fac asta. Hai la portbagaj. Hai. Da. La portbagaj trebuie să ai grijă. Fii atent. Bă, n-are spălător? Jur că n-am găsit spălătorul de la asta. Nu există, trebuie să aibă pe undeva pe acolo. Păi fii atent, hai să mă duc să-l pornesc, că nu l-am găsit. Ia, tu te-și pornește, stropește de ștergător, să vedem pe unde stropești. Gata? Gata. N-are, bă, n-are, să știi. Bă, e integrat în ștergător În braț, da. pe spate. Unde ai mai văzut-o? La ce mașină ai mai văzut asta? La mai există, dar nu știu la care. Ai murdărit mașina oricum. Oricum am spălat-o în fiecare zi, a treia oară când o spăl. A treia zi consecutivă. Acum deschide portbagajul, hai. Mă. Da. Punte groasă. Altă chestie, bușonul e pe stânga, la Volkswagen-uri e pe dreapta, la tot ce înseamnă multivan, Caddy și așa mai departe, cu caracterul utilitar e pe stânga. De ce? Ford, America. Tirurile pe ce parte bagă? Pe dreapta. Pe stânga. Ce am avut tir? Cred că bagă și pe stânga și pe dreapta, că au rezervare și pe stânga și pe dreapta. Dar am impresia că mașinile cu caracter utilitar încarcă pe stânga. Așa. Carton nu contează de protecție, da? Și aici luminile astea sunt foarte bune noaptea. Noaptea, jos e zi. Și poți să faci discotecă. Aprinzi mult, cu. Dacă ți alegi versiunea lungă cu 5 locuri, rabatezi totul, ai 3,1 metri cubi. Bă, mocheta asta este în spatele unui Volkswagen. Da, e mai bună decât la Audi A3 nou. Păi asta vreau să zic, bă, bine totuși pentru o mașină de marfă. Da. Și aici asta pentru ce e sertarul ăsta? Aici e ventilația de portbagaj sau mai se poate pune ceva oare? Nu, aici scârligele, ce? Nu e ventilație, e Da, scârligele. da, e un fel de ventilație. Nu e. E fix asta, nu e ventilație, e doar așa, e de show. Spațiu de depozitare acolo, n-ai dată de rezervă, ai kit de pană. Așa. Deci asta, uite și asta ce e de calitate. Da, au pus-o, știi. Și pe asta de calitate. Oricum, spațiu ai, e o cutie, nu poți să te plângi de portbagaj. Adică zi-mi tu mie un SUV care să se compare la... Nu, băi, nu e... Știi? Și asta e compactă până la urmă, știi? Nu e medie, asta nimic. este, vezi, capacitatea de dezvolta și de a modulariza aceste platforme e uriaș. E uriaș, adică poți face un GTI, poți face o de asta. Faci o dubă GTI. Mamă, chiar tu de seama, să Tu pui de pe seama, asta un cai, Caddy GTI. să pui biturbo pe asta. Caddy GTI. Să dai flash-uri la mașini pe autostradă, dar tot cum mai face tu. Caddy R. Caddy R. Airline. Hai la plimbare. Caddy R. Chiar R. Hai. Așa, într-adevăr, dacă ești mic, Ia, pic și firav ca mine, atenție, e mai greu. Nu, lasă-l sus. Ce vrei, mă? Ce? Hai, fă Are ca genoflexiuni. clopotarul. Fă genoflexiuni. N-am mă, că putui. Da. Hai, urcă-te la volan. Hai să arătăm și interiorul rapid și pe aia mergem la ea. Și lasă asta cu Isofix-ul, ai Isofix în spate, ai scaunul Ergo Comfort, e doar la șofer. Știi, toate reglajele de Ergo Comfort
Sunt doar, dar în rest scaunul e aceeași ca știi formă. ce văd? Deci eu l-am coborât scaunul din dreapta, mi-e place să merg cu scaunul jos. E prima dată când sunt într-un Volkswagen cu scaunul lăsat jos și mă simt prea jos. Prea jos, da. Dar uite ce ambianță, ce vizibilitate bună ai. Ai, Puerto Rico. Dar uite, nu-mi place o chestie. Știi că am filmat noi Seat-ul ăla nou, Da. de curând. Ce era? Ateca. Tribeca, da? Ala aveai butoanele de Touareg, de Golf 4 și la asta e butoane digitale. Păi, MQB-ul, la fel și cu clima. Adio climă de acum încolo adio aceu la Volkswagen, doar climă. Fii atent. Spațiu de depozitare, da? Volan cu butoane fără haptic. Padele, da? Padele la DSG. Tablou de bord digital, o să-l arătăm și pe ăla un pic mai târziu. USB-C, brichetă, spațiu, fii atent. Ăsta e pentru cheie. E fix pe forma cheii. Da, schimbătorul, muștucul ăsta nou, tot e MQB, tot la fel. Fră de parcare electric, autohold, spațiu de depozitare, la brichetă, scrumieră, cotiera am arătat-o, spațiu aici cât cuprinde, poți să spui telefonul, e nasol dacă spui telefonul și e foarte cald că se topește telefonul. Da. Lumini cu senzor de proximitate, n-ai lumini la parasolare, dar sunt absolut imense, ai mâneri la șofer, centuri reglabile pe înălțime, da, aici este, aici, și o să avem timp, hai să mergem. Resetează consumul, 5,9. 5,9. Ho, bine. Așa, de la pornire, reset, îl ascundem, să lăsăm viteza, la consum instant, temperatură, ulei lichid de răcire, ia dăm cu pic să... Cine e pisoi? Poftim? Cine e pisoi? Cine e pisoi, mă? Unde ai văzut tu pisoi? Ai cablu de Android? Nu. De ce să am? Vreau să văd cum face cu Samsung-ul meu. Face și cu Samsung. Dar nu am, că eu am iPhone. Fii atent. Așa, în stânga, da, absolut, consum mediu, distanță, viteză medie, indicator treaptă, AdBlue, asistenți, tot. Ei, pe dreapta, da, deci trebuie busolă, pe dreapta ai fix aceleași informații, fix aceleași, dacă vrei consumul pe amândouă, le pui pe amândouă, dar mie îmi place să spun temperaturile, da? Ulei și răcire. Sub 50 de grade nu ți arată. Ce vrei să faci? Cum pornești clima asta? Uite, de aici. Scuzați. Treci tu pe 22 și eventual dai pe auto. A stat în soare și de aia. A stat în soare. Hai. Și, din nou, mi-ai pus scaunele încălzite și dacă vrei să le desfaci, 2 teapuri pe fiecare. Nu merg astea dacă n-ai contactul pus, mai puțin volumul. Da? Scaunele încălzite, dacă n-ai motorul pornit, nu merg. Butoanele de pe volan, dacă n-ai contactul pus, nu merg. Asta e o chestie care la modele mai vechi, până la un anumit firmware de software, a mers. Foarte ciudat. Sistemele de asistență, da, aici să dezactivezi lane assist-ul dacă vrei și e mișto la asta că îți arată fiecare. Deci, întoarce mașina invers. Da. Și știi ce e mișto? Ford Tourneo Connect, îți arată un Caddy, dar cu sigle de Ford. Așa. Ce tare! Și la fel are limba română, dacă vrei lista aici cu toate, dacă nu știi ce înseamnă fiecare, și lista. Da. În rest, navigația, scrie navigație, dar o poți cumpăra din magazin pentru că nu o are activată. Și avem Apple CarPlay și Android Auto. Chestia asta nu-mi place cu volumul, trebuie să recunosc, nici cu temperatura. Probabil că dacă ești proprietar și șofer de așa ceva, te obișnuiești, știi? Deci cam asta e, n-avem nici volan încălzit, dar oricum merge bine, merge brici. Și nu ai multe chestii pe care ai putea să le arăți. Te duci la autovehicul și aici mai e ceva interesant. Știi, să vezi consumuri, stare, start, stop, service, autovehicul și aici ai exterior și toate setările, știi? Ceea ce e foarte ok. Și încă o chestie. Și cu asta terminăm cu sistemul de infotainment. Ia. Are gesturi? Are. Bun. Eu zic uși, găină, uși. Știi? Gata. Ia. Huț. Hai, mă. Da. Hai să mergem. Cutia, ca să nu uit, face coasting, însă doar când vrea. Adică nu e o cutie care te omoare cu coasting-ul. Cumva mașina știe că... În zilea asta când vrea ea. Are anumite cazuri foarte rare în care face coasting. Mașina nu are... Dar poate face coasting când e încărcată. Te-ai gândit? La sarcină? Nu, a făcut când a fost descărcată mașina. Când e încărcată... tu n-ai încărcat-o, știi, cu marfă. N-am încărcat-o cu marfă, dar mi-a făcut când a fost descărcată.
când am mers ieri 4, doar câteva secunde mi-am făcut pe tot traseul coasting, știi? Chiar sunt curios. Poziția la volan îmi place, scaunele sunt bune. Locul, spațiu interior, popa, uite de aici, Hai, cum treabă. mici picioarele. Ei, și asta e compactă până la urmă, știi? Numai dacă nu-ți trebuie șeptar ca să ai spațiu, știi? Nu-ți trebuie fated. Eu o să țin un pic ăsta așa. Nu, dar chiar că uita mai parbrizul, ce lumină intră prin el. Însă să știi că o dubă din asta de culoare închisă într-o zonă a planetei caldă nu prea merge. Dark Label. Dark Label e mai mult pentru țări de la noi în sus, nordice, America. Poate intră și în America. Și în Germania, Chedi. Nu Chedi. știu dacă există Chedi, e prea mic Chedi pentru ei. E prea mic. Încă o chestie. Mm. Observ eficiența sistemului de aer condiționat al Volkswagen. Imediat a băgat. Mașina a stat în soare de 3 ore de când suntem noi pe aici, că noi am Da. mai filmat. Și ți-a făcut deja rece în ea. Acum tu trebuie să-mi dai ventilația mai încet. Te duci aici. Da, și dai. Ce de tot. Asta e minim. Asta e minim. Atunci tu să o dai pe mai multe grade. Ia stai puțin. Dar dacă îi dai așa, poți? Nu poți. Deci are trepte prestabilite. Da, asta e minim. Deci, și noi am băgat-o să dea peste tot. Da. Dacă o dăm în Smart Climate, Aici, la Smart Climate, e ceva dacă vrei ceva rapid. Gen, vrei încălzire la picioare, îți bagă la încălzire în mâini, răcire picioare, aer proaspăt. Ei, la aer proaspăt o să vezi, o să simți cum crește intensitatea sistemului, știi? deci, apropo, mașina asta, Luci, a stat în soare Da. 2 ore, 3, cât am stat noi pe aici. Da. Neagră. Și noi am plecat, acum ieșim în strada principală. Deja s-a făcut rece în ea. Bine, Deja mi-e frig. Nu sunt nici temperaturi de vară. Dar nu e nici... Și știi ce vom face? Vom opri aerul condiționat, vom da temperatura Pe low. pe low și o vom lăsa doar în mod de ventilație. Și o vom lăsa să bage peste tot. Da. Cu ventilația la minim. Da, că la 18 grade dacă bagă de afară e ok. Exact. E exact ce trebuie. Dar se aud un pic roțile. Se aude, să știi, și pe autostradă și așa se aude. E și mare, bă, uite mai cutioiul. Exact. E și mare. Dar uite acum observ ceva. Tu vezi că fețele de ușă au o textură. Chiar dacă e un plastic, nu e un plastic de Da. Passat sau de Touareg. Da. Dar are o textură care îl face plăcut, știi? Plăcut, da. Nu e plastic de la ieftin. Exact. E plastic dur, dar nu e ieftin și eu cred că este durabil. Pac, pac, țaca, țaca. Și ușor de spălat, de curățat. Pentru că până la urmă o mașină de genul ăsta o mai murdărești cu ceva. Da, chiar. Și părerea mea e că un Caddy Life din ăsta, nu mă refer la de marfă, dar un Caddy Life va fi murdărit de copii. Da, suc, bomboane, alune, napolitane, pufuleți, da. Dar chiar există și cu tapițire de piele? Poți să-ți iei, dacă chiar vrei. Există un Caddy pentru toată lumea. Asta e interesant, că poți să spui pe o mașină utilitară, poți să spui tapiserie din piele. Mașina asta e folosită și la aeroporturi. Are clientela ei, știi? Are clientela ei. Ui, Păi știi că dacă ai, să zicem, un Berlină, un Passat, da. și aștepți 4 persoane la aeroport cu bagaje, Da. nu ai unde să le pui bagajele. La asta, Păi nu ai unde să le pui bagajele. Dacă fiecare are câte un troller, da. Nici în Passat nu cred că încap 4 trollere păi mari. nu încap, nici în break. Nici în break. Ba, poate break. Spargi luneta. Da, în asta, Și în asta, cred că intră 10 trollere până sus, așa. 5 cu 5. 5 cu 5. Și sunt familii în vest, nu mă refer la noi, dar sunt familii în vest care chiar folosesc un Caddy pentru familie. Da, fac drumeții, fac vacanțe, odată se pleacă din Germania în Spania, odată în Germania în Italia, odată în Germania în Elveția. Fac drumeții, weekenduri, chestii, copii, biciclete, da, cărucioare. Una din asta, nu înțeleg de ce nu ți-ai luat. Ok, bă, poate să zici, n-are putere, bă, n-are putere, știi, dar uite, când te bagi în ea, nu e uite. mașină să o alergi. Eu, cum n-are putere? Cum n-are putere? Că Are 120 cuplu. de cai să și pe Passat cu 2.0 ăsta, nu? Da. Păi, Exact, și parcă pe Passat nu se simte așa. Astea sunt gândite să meargă încărcate. Cutia e setată și răspunsul motorului te pornește farurile. eu să zic, asta s-ar putea ca încărcată în regim de autostradă la 130 la oră să aibă alt lansaj cu cutia asta. Da, are, să știi, depășirile le faci mult mai ușor cu asta decât un Passat de 122 de cai. Că am mers cu amândouă. Dubele, în general, mașinile astea, sunt gândite pentru depășiri de prize, șprițuri, știi? Sunt gândite, uite, ia fii. Îi ia un pic până urcă, adică i-a luat să schimbe câteva trepte pentru că e dublu ambreiaj, e DQ381 cu 7
Iar era cu 7 ambreiaje umede, cu 2 ambreiaje Cu 7 ambreiaje. umede, da, care duce peste 250 Nm, asta având 320. Și după ce schimbă și intră în plaja lui, bă, motorul are zvâc, știi, adică nu e... Și uite, mergem acum la viteze ok, măricele, știi? Și mașina se înclină puțin, dar stă pe șosea, virează, poziția la volan e bună, oglinzile sunt mari. Aici, vezi, e diferent, e distanța mare între oglinda asta și lunetă, dacă Tu n-ajungi cu mâna la oglindă, Luci? Nu ajung. Tot ajung eu! Bă, ești nebun la cât e de mare. Da. Ei, mașina asta a maximizat spațiul pe lat și pe înalt. Că pe lung n-are ce să... Da, vezi, făcând lucrurile astea, pe lângă faptul că ți-a dat spațiu mult, ți-a dat și o, nu știu, o senzație asta de călătorie plăcută de gen că ai călătorit într-un autocar. Da, Știi, pentru să că e vezi aerisită așa, toată, da. aerisită, exact, nu te apasă nimic, nu te presează. Stai că mă lovesc când ăla de lângă mine, stai că sunt cu genunchii în bord, stai că nu știu ce, nu. Eu de fiecare dată când prind un... Singurul lucru ce i-aș reproșa, la cât spațiu este, pai că mai mergeau niște spații de depozitare. La volumul ăsta de spațiu. Uite-le acolo. Ar fi mers și aici ceva. Ai și acolo, știi? dacă vrei. Da, mă. Ai și aici. Uite, de exemplu, eu aici îi făceam Buzunar. ăsta mânerul plin. Da. Ca să mai poți pune ceva, pac, un telefon aici, ceva la îndemână, pachetul de țigări, Dar chestii din astea. de ce oare i-au făcut ăsta mai gaura? Adică nu știu, adică ce utilitate are? Și are, fii atent, are mânerul de la șofer de prindere sus. Da, la spate n-ai. Bă, În spate nu ai. chiar. Ciudat. Ui! Da. Și uite, fii atent aici, da? Vrei să faci o depășire ai 60 la oră. 80 În la urcare. În urcare. Lasă-o mai încet, că... Vezi? Asta Dacă nu. și cu duba de 120 de cai zis o las mai încet. Și lumea se plânge. Dar îmi place să zic că o las mai încet, înțelegi? Da. Pentru că îți face ție engagement pe canal. Las-o popa mai încet. Îmi fac tricou cu popa, las-o mai încet. Bă, da, Da. Știi? Dar eu merg acum cu 74 în afara localității, adică nimic, adică Vectra-ul ăla se duce, se depărtează de mine. Bă, știu să facă mașini, nu există. Deci orică vrei să-ți facă un de la mic, acum fac și mașini electrice, multe. Da. Orică vrei să-ți facă un SUV de teren. Orică vrei să-ți facă niște cupeuri rapide. Știi că prima dată când am condus eu Caddy, l-am condus în interes de muncă. Am împrumutat unul ca să car niște lopeți și niște saci de gunoi când am curățat pădurea, știi? Bă, mașina, nota 10, deci s-a achitat de sarcini fără... Am băgat lopeți și am avut loc în ea. Și era de asta de pasager, nu era de marfă, știi? Nu era Caddy normal, era... Iată, și cana. Aici toată lumea e pilot, nu respectă nimeni. Da. Ți-o dau aici? Nu că nu mai merg cu ea. Nu mai mergi cu ea? Mai vreau să mai fiu și pasager în Volkswagen. Bine. Cred că audio ăsta îmi spune ceva, cred că este al paznicului de la spital. Că e tot timpul aici. Da. E de mehedință. Cam rigidă un pic. Ți-ar dat și roțile de fie tare umflate în parcare aici. E rigidă pentru că trebuie să suporte multă încărcătură. Și câinele ăsta care a mai apărut în multe Ăsta e episoade. peste tot, e căța săracă. Și uite, dacă treci mașina descărcată peste denivelări scurte, se transmit niște șocuri un pic în caroserie, dar în rest nu faci multe compromisuri tu ca... Și încă o chestie, asta e printre puținele mașini la care eu pot să stau cu mâna pe cotieră. Pentru că este atât de reglabilă. Și acum nu mai avem nevoie de asta. Calco. Lasă-o mai încet. Calco. Hai să vedem și pe curbe, ia. Și stă pe curbe. Ascultă-mă. E un Golf, cum să nu stea? Nu există mașină mai rapidă. Eu am condus și manuală. Mi se pare mult mai plăcută. Există și manuală? Da. Ce bine. Nu există mai rapidă, o mașină mai rapidă în țara asta decât o dubă grăbită. Nu există. Poți să fii Skoda Rapid. Poți tu să fii Logan. Nu există mașină mai rapidă decât o dubă. Și uite cum merge, adică și prinde viteză repede. Lasă-o mai încet prin localitate. Da, asta o să fac oricum. O las așa. Ieșim. Uite, merge frumos. Acum, uite, nu face coasting, dar e în frân de motor, mașina încetinește. Uite, la 80 la oră n-ai treabă cu ea, mă. Ai 79, hai. Bă, eu cred că face costing, dar nu scrie. Pentru că are mersul ăla de costing. Nu, la... Păi da,
uite, a schimbat treapta. Era la coasting zice mers în gol. Îți zice mers în gol. Op. Și o simți, știi? O simți cumva că e băgată în viteză pentru că ai un pic de frână de mână. La coasting se duce, știi, n-ai treabă. Uite barza aici de mult la cap. Da, și fac cu pui. Da. Ce repede au venit. Nu stau la taclare. Nu, e. Adică s-a dat ceasul cu o oră. Înapoi. Eu mă trezi, da, cât e ceasul acum? E 18:40 și aici e 17:40 pentru că nu s-au reglat. Îți dai seama, toți care au mașini de presă acum trebuie să dea ceasul cu o oră la toate, știi? Da? Au sute de mașini în parcurile în flote și autonom și toți, știi? Trebuie să dea orele înapoi la mașinile. Dar uite ce nerv are, știi? Și zici că, bă, că 222 de cai, că dracu, că lac. Știi? Ați uitat când mergeați cu Cielo cu 75 de cai sau cu Golf 4 de 75, Golf 5 de 75 de cai. Știi? Trage asta, are cupru, merge și turneu mergea. Eu am mers și cu aia de 102 cai și aia trăgea. Frână. Ai mai văzut un Fiat Linea modificat? Bă, frână, lasă-mă mai începe. Ce frână risezi, mă? Mai bă treabă. Uite cum stă. Hai că prinzărăm un dric. Da. Nu e dric. Cum nu e dric? E 220 diesel. Păi nu e dric. E doar Mercedes Break negru. E Mercedes Break, dar nu e Mercedes Dric. Mercedric. Nu, aia cea mai tare de-ai dat-o, aia a fost cu Maserati 4 Maserati Dric 4 morte. Nissan Qashqai de Bulgaria cu volanul pe dreapta, văzut? Nu-l văzui. Fai de capul meu, bă, nu se poate, bă, suntem fantastici. Da. Dacă vrei să o treci pe sport, poți să o treci pe sport de aici din cutie, n-are moduri de rulare, lipsește Ar fi fost culmea să motorul mai de mod de aici. și moduri de rulare la dubă. Da. Asta, dacă vrei să treci pe manual, dai din padele și treci pe padele. Și dacă vrei să o treci din nou în drive, o dai direct în drive sau tot pe padele, ții pe plus, că pe plus mai scrie și off. Uite de să filmăm în viața asta și o Frontera din asta. O Frontera, bună N-am mașină. filmat niciodată. Și nici n-am mers niciodată, eu n-am mers niciodată cu Frontera. Bă, nici eu. Dacă aveți vreunul Frontera, scrieți-mi. Sau lui Luci. Dar de la ce vine Frontera? Pentru că dacă era de la front și Terra, ar fi fost să fie doi râuri. Că Terra e cu doi de râuri. Eu nu vezi sonor așa care te duce cu gândul la frontiera, știi? Frontiera, da. Te duce pe frontieră în America. Cred că Frontera e un model cam american, de fapt, făcut de E GM. Usuzi. Da. E Usuzi, Isuzu. Usuzi. Da. Isuzu. Bă, am venit pe GT, eu ți-am zis. Că sunt GT de stă vară bine. și sunt bine, adică în temperatura de acum. Da, Nu la- sunt cu gardă mică, sunt destul de întuți așa. 2.15, 55, 17, știi? Cum ar trebui să am și eu la Passat. Că pe perioada de iarnă i-am luat 2.25, 55 pe 17 și i-a avut 2.1, 55. Deci, popa, nu e departe de un Golf stock. Nu. Ce o... Ți se plimbă marfa pe ea, ce ai pe ea, dar Așa e. Ce o trage în jos ăla... Cum îi zice? Centru de greutate înalt. Ia uite două dube. Două astea, știi? Fiat și Ford. Fiat și Ford. Și Oricum, Volkswagen, 3 cu F. Într-o economie dezvoltată, astfel de mașini sunt must have. Da. Astea sunt esența care pun în mișcare micile afaceri de familie. Bă, nu e așteptat de bune anvelopele astea. Doar când a chițăit una, Da. mai că vine să merg și eu cu ea. No, mai spune ceva. GT. Pe ce am avut noi ieri Tigar? Pe X1, nu pe X1, nu? Pe A3. Pe Audi la 3, bravo, ai văzut și pe alea, chiar. Da. Pe A3. Știi care ar trebui să fie sloganul celor de la GT? Ia. GT. Tires that are not shitty. Uite câinii, ești de mult. Bă, da, ăștia când mai asfaltează, mă, și restul drumului. Mâine. Alți ani. Alții ani, da. Fii atent aici. O pui pe pilot adaptiv, o dai pe cea mai mică treaptă și cea mai mică treaptă tot e mai mare decât cea mai mare treaptă la alte mașini. Probabil că atunci când e încărcată are nevoie ea de mai mult timp să frâneze în cazul în care se întâmplă ceva. Dar dacă vrei să depășești, automat se apropie de mașina din față și începe să accelereze, știi? Dacă semnalizezi, efectiv, nu trebuie să faci nimic altceva. Semnalizezi și mașina și nu se întâmplă doar la asta. Du-mă cu 100 să văd cum se aude la vânt. Ia. 75. 100. Gata. Uite, 100 pe pilot. Dar dă-o pe D, nu pe 3000 de ture. Păi e pe D. Ia uite, la 2000.
1.500. Are un pic de zgomot de la oglinzi, dar nu... mi se pare că are mai mult zgomot de rulare la viteză mică. Da, și la viteze mari are vânt, dar și astăzi bate vântul. Și bate vântul, da. Bate vântul foarte tare astăzi. Da. Uite, crescut temperatura uleiului la 105-106, că mergem tare. Pe autostradă, tot așa, 100... Cam asta e temperatura unui ulei. Da, dar să știi că și asta merge cu ulei 0,20, apropo de Știu. ulei. Frâne are, să știi că nu e aici parcarea. Da, unde e? Mai în față. Nu e aia? Da. Și dacă frânezi la 3 km ești cu Dacia. Frânează Vezi bine. cu ciogurile din parcare. Nu se simte... Oricum, Ce țăran o fi spart masticele, știi? oricum tu ai mers ieri cu ea, adică și tu poți să-ți dai. Știi? Te întorci, se întoarce. Pum. Și dacă ții cutia pe sport, ia să vedem cât de sus o ține. O ține. Merge. Să știi că se duce, uite. Adică ea urcă observ că ea nu se oprește, nu se plafonează din accelerat și are 122 de cai. Nu se plafonează din accelerație. Bă, Lucian și Popa, pe mine această marcă m-a convins de ani de zile, înțelegi? Te-ai aștepta ca la puterea asta mașina să fie mai lentă. Nu să fie mai lentă, ca de la o anumită viteză încolo să se plafoneze. Dar ea trage ca nebuna. O ajută foarte mult aceste transmisii numite DSG. Ce e al lor, e al lor. Nu la toate ai văzut că și 1.6 TDI cu DSG-ul pare mai rapid decât Sky are? Pare mai rapid, am avut Superbul ăla de 120 de cai. Dar spun că după 120 încolo nu trăgea cum trăgea asta. Dar are 70 de Nm în minus motorul ăla. Da, no replacement for displacement, știi? Păi cilindrea mare că ai puțin e un bun compromis, să știi. Și cuplu mare. Pentru că ăsta, știi ce? Ăsta e motorul, da, de 150 de cai putere, tai 20 Nm și tai 18 cai din ea. Vezi cu căței pe aici. Ia uite, mă. Bă, Vesta reflectorizantă, unde ți-e? Bă, mănâncă din gunoi acolo, dar uite câte gunoaie. Bă, dar nu s-au săturat, mă, să arunce acolo, au început să arunce și aici. Da, păi acolo sunt prea multe. Nu, aici vine lumea să se uite la oraș și aruncă gunoaiele. Da, atât poate lumea. Data viitoare, când mai vedeți un reportaj recorder cu oameni corupți, da? Să vă țineți minte un singur lucru. Îi merităm. Dacă tu arunci gunoaie pe jos, îi meriți. Da? Eu tot timpul am spus, bă, arunci ceva, aruncă într-un oraș, într-o localitate. Că de acolo stradă, se strânge, da. Acolo poate vine cineva, mătură și vine, sau un serviciu de salubritate. Da. Aici nu va veni nimeni niciodată. În pădure. Și bă, ți-e greu să te duci la pădure, le pui înapoi în mașină. Ia un sac de gunoi. Cât de greu? Cât costă? 50 de bani. Mergeam cu unul dintre toareguri pe niște coclauri. Bă, am mers vreo jumătate de oră printr-o pădure, prin niște drumuri ăștia destul de greu de accesibile. Greu accesibile. Pasat de Germania. Român adevărat. Român adevărat. Bă, după o jumătate de oră de mers pe coclauri, așa? Bă, într-un loc de o frumusețe naturală, adică cine a făcut locul ăla, soarta, natura, Dumnezeu, așa, l-a făcut minunat. Bă, niște mormane de gunoi. Da. Bă, și asta și mă gândesc, bă, dacă mie îmi lua atât de mult să ajung până aici, idiotului de a venit cu sacii ăștia de gunoi până aici, cât i-a luat, bă, frate? Și de ce a venit până aici? Nu putea să-i lase, bă, undeva mai... De ce a venit până aici? Adică, dacă arunci la un tomberon, nu zice nimeni nimic, știi? Băi, gunoi la tomberon aia e, știi? Că i-am mai văzut eu pe unii care... Bă, noi plătim gunoiul aici, de ce să arunci tu gunoiul, știi? Că, vezi tu, cred că aveau gunoi la kilogram, la tonă, plăteau la, știi? Asta tot în pădure am văzut-o, știi? Dar eu ce făceam? Eu strânsesem gunoiul din pădure și am văzut tomberonul oamenilor. Și oamenii mă certau pe mine. Că de ce mai pui gunoi în plus? Mă, ce pun gunoi în plus, da. Am zis, bă, domnule, eu am curățat pădurea asta. Oricum să știi că dacă cineva ar găsi o metodă... Fii atent. Hai, mă, ce diferență de benă la Dacia Papuc, la Dacia Pickup, double cab, 4x4. Vezi? Hai că vine mașina din spate. Și bena la asta e mult mai mare la single cab. Da. Bă, da, și... Oricum, dacă ar găsi cineva o metodă să strângă tot plasticul care e aruncat în natură, în România, să-l recicleze și să-l facă carenaje, scuturi, măcar pentru automobilele românești, am avea automobile românești cu carenaje. La toate cele 5 roți. Fii atent aici. Eu am rețeta perfectă, dar nu știu cine o să o implementeze. Ascultă-mă ce spun. Pentru fiecare kilogram de gunoi strâns... Bă, uite-te în față, nu te mai uita la mine. Uite-te la mine pe YouTube. Pentru fiecare kilogram
de gunoi strâns pe care tu-l aduci, da? Dacă îl cureți din păduri, de pe jos, fiecare kilogram primești 1 leu de băgat la pariuri sau la păcănele. Da. Eu zic că Nu, să-ți dea, știi ce? Nu să-ți dea unul, să-ți dea credit la păcănele și poate să câștigi. credit la păcănele, da. Credit la păcănele sau la pariuri sau la casino sau la ce vrei tu. Credit la asta. Da. 1 leu pe kilogram. Ascultă-mă. Strângi 100 de kilograme. La revedere. Eu cred că ar face lumea chestia asta. Și eu cred. Da? Chiar dacă zice lumea că, vezi, Doamne, e un viciu, e o adicție, știi? Să te duci la casino sau la păcănele. Da? Ei, cu ocazia asta, bine, eu nu cred, știi? Noi suntem campioni la asta. De ce să dai banii tăi când poți să dai banii strângând gunoaie? De ce? Și lasă asta. Lasă asta. Una e că strângi tu gunoaiele și te duci la păcănele, dar ăia care aruncă gunoaiele, ăia se duc la păcănele, nu alții. Da? Și atunci nu le mai aruncă în câmp, vin cu ele la reciclat, la aruncat, la colectat. Și investesc capitalul, așa s-ar numi da. în termeni economici. Și o să aibă mai mulți bani de dat la păcănele și la cazinouri și la pariuri sportive decât ar avea în mod normal. Lovitură de geni, uneori, vorba lui Clarkson, uneori geniul meu mă sperie. Știi? Oricum. Așa, asta facem noi duminica. Asta facem noi duminica, deci bine și sâmbătă. Uite și pe aici gunoaie. Uite deci Aici pe aici. gunoaie. Intrarea în oraș. 2 lei la păcănele. Da. Ia uite, mă, vezi ce înseamnă Laguna, nu dă prioritate la Volkswagen. Ia uite și ce fum scoate, Ce fum bă! scoate, dar și ce grăbit era de Bacău. Ce o fi căutat pe aici? E la strand. La strand. La Bacău n-au stranduri. Da? Ori avem, eu știu. Și fii aici. La tine la Passat, care e viteza minimă la pilot? Da, păi crezi că eu merg cu pilotul? Cu pilotul Popa. Păi asta, tu ești singurul pilot de-a mers cu ea. Da. Majoritatea mașinilor e 30 viteza la... Da. Știu că la unele nu puteai sub 50. Da. Și ca să nu-l pui în oraș. Și fii atent. Hai să zic tot la Volkswagen. Deci, la majoritatea 30 la oră. La asta e 20 la oră pilotul minim. Și la Volkswagen nu poți să pui pilot dacă ai cutia manuală în treapta întâi. Bine, ia să încerc. Ia să încerci. Mâine scot Passatul și încerc. Nu poți. La Passat nu poți să faci chestia asta. E exact. E. De ce faci lucrurile astea? Frână de motor. Păi de ce? E polei pe jos? Ce? Dar văzut ce bine schimbă? 2 trepte, vum, una după alta, că asta vreau să-ți arăt. Eram între-a treia, am dat vum, imediat mi-a dat exact și nu m-a zguduit, nu mi-a făcut, știi? Unele DSG-uri mai fac, știi? Dacă le dai cutie imediat, pur și simplu ai nevoie de frână de motor. Foarte mișto chestia asta. Și acum îi dai pe drive și s-a dus. Și încă o chestie, fii atent, o chestie foarte, foarte interesantă la asta. Ai frână de parcare electrică pusă și nu mai trebuie să mai ții piciorul ca să o bagi în viteză. Doar din marșarier poți. Invers nu merge. Invers nu merge. Logică nu merge. Ba, uite că mearsă. Da. Mearsă. Interesant. Bă, Popa, tu revoluționezi Volkswagen-urile astea. Da. Atât. Bun. Da. Astea fiind spuse, Mulțumim că v-ați uitat la acest episod. A doua oară filmat. Sper să avem sunet. Automaster Șef Mihai Popescu, Mașini cu Luci Popa. Urmăriți canalele voastre preferate și așa cum scrie pe acest Volkswagen, arată, noi vă urăm la revedere.